Maestra. Elena, bună dimineață! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele ascunse și uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografii. Astăzi, Elena va intra în starea de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timpul real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Elena inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te la maxim. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr tu te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant.
4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Acum, la 3, ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum îmi găsești acest spațiu? Imens. Imens. Sunt careva factori. Are două părți, una luminoasă și una întunecoasă. Noi stăm în partea de lumină, ne uităm în față și o parte de semi-întuneric. Mhm. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil. 1, 2, 3. Acum, Elena, număr de la 1 la 3, iar te conectezi cu toată informația legată de sufletul Pământului. 1, 2, 3. Care este prima imagine, senzație sau sunet care apare când te conectezi la conceptul de suflet al Pământului? Imens. Deci stau aici în față, suntem amândoi, tu ești în stânga mea. Și când ai deschis informația cu sufletul Pământului, e o sferă foarte mare de lumină, raportându-le la dimensiunea 3. Mergem în dimensiune mai înaltă, să ne uităm să vedem legătura. Mhm. Um, Deci s-a micit un pic sfera în partea de sus, așa zis partea de sus. E ca o știți cum sunt artificiile de lumină, dar nu este invers. Nu este din ea în sus și de sus, de pe sinele ei. Este energie, legătură cu sinele ei la nivel de suflet. Suflet. Vorbesc de suflet, de sfera de suflet. Că sunt mai multe corpuri și tot timpul are legătură cu părțile mai mari, care sunt deja sori. Văd legate din
din sinele ăsta mare, uh, pe toate dimensiunile, dar legat la sufletul Terra merge direct pe sine, legat, cum sunt legate și celelalte planete și sori. Venind în jos, deci privesc de aici de jos, este o imensă curgere de energie, imensă. E ca un, nu știu, portal, gaură foarte mare care curge energie în jos. Uh, și din energia asta mm, se formează sfera energetică și după aceea materială. Și se încarcă, pe mijloc vine, e ca să o descriu în formarea ei, ca o energie luminoasă, alb, aurie, care e formată ca o pâlnie. Prin pâlnia asta curge și se formează, se formează planeta fizică. În mijloc, prima dată a venit partea de energetică, de suflet și părțile sunt mai multe și sub protecția asta de pâlnie, prin magnetism, așa zis, prin spirală se formează material, planeta. Se condensează Se energia. condensează materie, dar adunată din linia asta de protecție, văd, nu din afară, luminoasă. Elena, în spațiul interior al tău se află poarta către cunoașterea despre soarele negru. Din Shambhala pleacă. Din Shambhala pleacă. Deci aici este un portal. E un portal către antiunivers, așa zis, întuneric, către sursa creatoare a întunericului. Este un întuneric în imagine merge portalul de deasupra Șambalei către sursa de soare negru, sursa creatoare a întunericului. E imens. Uh, și cum se materializează. Deci mi-a venit în față imaginea călugărului de pe o carte cu cască de aur. Deci întotdeauna e un corp pregătit. Casca de aur reprezintă conexiunile la creier, ținut în viață în momentul când prin soarele negru vine o entitate din antiunivers. Corpul ăsta e pregătit să intre entitatea, o păstrează pe rezonanță, e pregătit pe rezonanță ADN-ul și
Costumul, costumul Costum, frecvențional. da, și mentalul pregătit special pentru entitățile respective. E deasupra. În Shambhala menține vibrația între uh, portalul ăsta din anti-univers, sursa creatoare a întunericului de deasupra. Pentru ea este, pentru ea este construită Shambhala. Ce simți când pronunți cuvântul vril? Energie electrică. Dar energie electrică, în total electrică, dar e încărcată cu energia feminină, creatoare feminină. Și văd că merge pe toată planeta, ca o energie artificială, deține e grea energia, că se condensează atât de greu. Se condensează în momentul când se, să o traduc, se împrăștie pe planetă, dar tot prin portalul ăsta vine. Prin portalul. Da, energia asta. Care este legătura Și cu pământului? păi vine pe aici, vine prin portal. Sunt tot felul de imagini, îmi apar în față tot felul de imagini și creații și forme de întuneric. Deci prin portalul ăsta vin toate formele astea ca să fie manifestate, dar sunt încărcate cu energia feminină și energia feminină din creația originală. Și cu părțile astea deci sunt lumina asta care este din Shambhala, tot ce este creat, partea asta de lumină, se energizează și formează ca un grid electric pe Terra, undele Harman. În undele astea, în nodurile astea Harman, sunt puse formele astea de întuneric, de animalele nu pot să stea, nici oamenii, dar nu mai au simțurile alea intuitive să plece. Prin ele e ca o formă de descărcare la nivelul de energie a corpurilor vii de pe Terra. Văd de la copaci, animale, plante, oameni. Elena, unde simți această energie în corpul tău? E presiune acum. E o presiune
au dezvoltat-o prin sistemele care le-a lăsat Tesla, atât de bine au dezvoltat-o, de simți în tot corpul presiune, de la picioare, pe unde se adună energia, în tot corpul, până la undele mentale. E ca și cum corpul este închis. În toată este energia asta electrică. E ca o electromagnetică, dar este mai mult electrică. Și e colectată. Elena, magnetismul și electrica sunt două poluri opuse? Da, magnetism. Îl văd ca o sferă mare, originală de lumină, care circulă în interiorul ei, așa, sunt ca și lumini, să o traduc. În interiorul sferei astea de lumină magnetică circulă, sunt steluțe de lumină care au un circuit anume, da, sistem ca electric, cum se face curent, fac curenții, dar nu este electric, formată de magnetism, circulația magnetismului. Și când corelez cu electricitatea, văd că din altă parte, așa zic din stânga, vine o energie gri care străpunge sfera asta și încearcă să o prindă și se formează ca o bulă gri metalică de lumină și curentează. Adică lumina nu mai este circulatorie și poți să intri în ea și să cucircul ca într-o sursă. Efectiv, când vine partea asta gri, curentul ăsta care îl prinde, ești prins în sfera asta de lumină, inclusiv sfera de lumină este prinsă. Aici este Mama Terra. Nu, e Tiamat când a fost prins. Deci pe portalul ăsta se păstrează din Tiamat, din Shambhala. Și o văd imaginea cum a fost prinsă, cum s-a format din sursa întunericului, s-a deschis ca o portal negru. E ca un fir electric negru și s-a prins ca o supapă. Prin portalul ăsta negru a intrat foarte mult entități, că eu sunt la nivel mare acum și văd în interiorul portalului, primesc din afară, au intrat foarte multe uh, entități și forme de întuneric, dar forme cum sunt astea de lumină, de se formează este o formă mare și când se formează spiralele astea, în interiorul ei se desface aceeași formă. Așa a venit pe portalul ăsta din întuneric formele de întuneric, dar formele astea au țepi.
țepi. Și pe astea s-a implementat s-a pus ca o supapă și spun ca un sistem electric. Adică s-a venit cu intenția de a prinde această planetă. Și pe ea, din tehnologie, au adus inclusiv tehnologie. S-a format ca un gard electric pe Terra prima dată. De-aia sunt formele de pătrate și de asta zic că sunt ascuțite, pătrate, eu le văd. Și prin sistemul ăsta tehnologic au reușit, eu văd că prima dată merg pe Terra fizic, când se formează Terra, dar ei deja știau din Tiamat, merg în partea cealaltă, triunghiul Bermudelor este. Formează prin mijlocul Terei ca un curent, ca un cablu electric și pe Terra începe să construiască undele astea Harman pătrate pe 2 metri pe 2 metri. Nodurile și între ele sunt circuitele astea electrice. E ca o plasă electrică. Se adună energia ca să facă polul celălalt, curge prin interior, se adună toată energia și merge aici. Eu vorbesc din timpul în care s-a montat. Dacă mă uit în partea asta la altă, aici este deja mult mai avansat. Sau sunt formate baze. În timpul de acum sunt formate tot felul de baze și triunghiul Bermudelor, care este acum, este tot așa ca un pol negativ între ei. Și este firul ăsta între Shambhala și triunghiul Bermudelor. Triunghiul Bermudelor este în interiorul Pământului aici. Este ca știți, când prind cablu electric, un cablu când îl bași în ceva și formezi îl prinzi la capă să stea întins. Și de asta este în interior. Și aici este portalul care se adună energie și se iese de pe Terra. Acum sunt în momentul prezent. Sistemul este și în plasă electrică și pe Terra. Văd prin sateliți și navele care susțin ce energie, navele care susțin gridul de deasupra, energetic și electric, întreținut prin energia sufletului care creează. E îmbrăcat în energie luminoasă. Deasupra și de desubt e tot energie electrică, fiindcă e ca rădăcinile. Deci văd ființele umane, plantele și astea, care trebuie să se ducă. Deci ele, normal, sunt legate energetic prin rădăcini și împământate către nucleul Terei ca ființă, să coexiste cu ea. Pe când acum cu undele astea Harman, rădăcinile astea sunt prinse artificial de undele Harman și dau energie când se descarcă, dau energie, încarcă sistemul Harman, de noduri și de unde. Deci nu încarcă, nu dau informația
materie în totalitate și nu sunt legate de matricea originală a trăirii, sunt legate de sistemul ăsta. Și de aia unele ființe Toate mai văd un flora și fauna alimentează acest Da, sistem. inclusiv flora și fauna, toate alimentează, totul alimentează. Ele, Totul și unele animale sunt în mijloc și nu vor să se pună pe ele. Și mai este o chestie, în momentul când sunt ființe, văd de mai multe feluri și nu sunt conștiente când sunt supraîncărcate cu energia lor, energia originală a lor, în momentul când pun mâna pe un sistem electric, indiferent pe metale, că și metale tot același rol au, descarcă în undele astea. Ai senzația că te curentează. Deci toată energia se descarcă în sistemul ăsta. Ți-o ia forțat fără să-ți ceară. Deci e ca și cum nu-ți dai seama că tu, cu descărcarea aia când te curentează, dai toată energia care ai surplusul tău formată pe, pe vindecarea, pe creația ta, când ai pus mâna pe un sistem electric, ți-a descărcat-o toată. Elena, Da. ce legătură are energia vriu cu oglinda? Păi metalele astea sunt oglinzi, că e energia de lumină, văd sistemul electric și aici văd un metal. E energia creatoare care este legată artificial, că de energie feminină, energia creatoare, energia sufletului, văd ca niște supape care descarcă prin sistem, așa zis, cablu electric și se duce în metalele astea, sunt ca o oglindă. De aia oglindesc, de fapt, toată energia respectivă și o transformă într-un sistem metalic electric. Oglindesc Păi, da, de aia sau se... o reflectă? Nu. O... Nu, eu văd, nu că o reflectă în sistem Matrix, dar văd față în față în momentul când energia asta creatoare se privește în sistemul ăsta. Se vede pe ea ca în oglindă. De aia și nu e alarea ta conștientă să-și dea seama că pe dedesubt e trasă prin sistemul ăsta, e trasă energia și dusă în sistemul ăsta pe minus, material electric. Și când se oglindește, e formată ca o oglindă, metalul ăsta e ca o oglindă și când se reflectă în ea, se vede pe ea. Și atunci dă energie și prin directă și încarcă. Și astea cu energia asta se formează foarte multe. Că e ca o energie care încarcă sistemele metalice, electrice. Și se tot acumulează și se tot acumulează, dar energia este gri. E ca poate să explodeze, să distrugă un univers. Dar ei o folosesc. E ca o sursă, ei o folosesc energia asta în toate sistemele lor. Efectiv să descarcă din lumină prin sistemele lor. În Elena, sursa, în sistemul ăsta electric. N-au interes să o distrugă, fiindcă în momentul când distrugi ce e în mijloc, dispare legătura între a încărca, între a încărca sistemele astea care le au ei. Și țara e ținută în sistem cablu. Pe undele Harman și pe energia avril și văd că energia avril e prin gridul, prin gridul cu asta de lumină, prin gridul de deasupra.
al terei și inclusiv al sistemului ăsta solar. Da, Bine, Elena, din ce cauză toate continentele de pe Pământ au nume feminine? fiindcă sunt energii feminine. Energii feminine. Sunt energii feminine creatoare. Pe energia asta este bucată materializată din Terra, pe energie feminină, ca să formeze pe ea, să se creeze pe ea. Văd în original, văd plante, animale, flori, energie de lumină și steluțe de lumină. Mă uit aproape steluțele de lumină când sunt, văd ca fluturi, ca albinele, insecte foarte frumoase. Atunci, mai întreb din ce cauză doar numele Europei începe cu E, iar restul continentelor Aici au pătruns Elohim. Europa, numele eurogean nu este Europa, este Aria. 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 Eu le-au pus că au pătruns Anunnaki cu Elohim și sunetul le trebuie lor. Sunetul le trebuie lor. Eu. E ca formează un portal O conectare. către ei, da. Cum se raportează numele masculine ale oceanelor cu energia feminină a continentelor? Este energia apei. De-aia este partea masculină a terei, care este fluidică. Fluidică, care ține în ea toată văd materie în fluid, minerale, informație, structuri fluidice care circulă și văd ca legătura originală e atât de faină, se pătrunde prin toată energia asta fluidică, pătrunde prin energia asta solidă. Mă uit la Asia și la Aria. La Aria, în original, are mult mai multă apă. Pătrunde prin ea, prin porii ei și prin rezonanța asta masculin-feminin, apă, materie fizică, materială materie, prin pământ și prin astea, se creează multe forme. Dar cum se creează? Vin de sus informația formei respective. Din original și ca și cum strâng apă și materie. Femininul conține materie dură și apa le fluidizează. Masculinul
le are în el fluidizate. Foarte frumoasă imaginea. Și vine o steluță de sus cu o informație, adică indiferent că este animal, că este un copac, că este se pune pe sol și e ca și cum cele două energii, apă și materie, se strâng în jurul ei ca o sferă mare. Se mărește sfera și se dă forma energetică, informațională cu care vine. Foarte frumos. Și cele care coboară în apă tot la fel. Steluțele astea de lumină care coboară vin de sus, chemate de Terra să devină ca parte de manifestare pe Terra. Intră în interior steluța asta și în jurul apei formează ca un vortex. Eu vorbesc când coboară prima dată și se formează din materie fluidică. Văd balena și mai e transferul. Dar aici sunt și artificial. Ființelor care s-au format pe Terra și s-au dus în apă și care s-au format în apă și s-au dus pe pământ. Dar foarte multe dintre ele sunt formate artificial să fie folosite. Și mai al doilea aspect care sunt aduse artificial în sistemul ăsta electric, magnetic, electric gri, care sunt cu lumină și se introduc ADN-ul. ADN-ul, informație din antiunivers, să se creeze ființe ibride, să manifeste în ele și antiunivers, partea negativă, partea de manifestare negativă. Prin sistemul ăsta se formează. Elena, s-au desprins continentele dintr-un întreg, Da, sunt desprinse fiecare cu o parte din sufletul Pământului. da, da. Și Pangea este ce știm noi, dar noi asta nu se numește Pangea. Dar cum se numea? Anaia. Anaia. Este nume feminin. P este pus eu văd ca o barieră de a nu face legătura între informația ce a fost atunci, să nu ne legăm, să nu putem să ne duce pe firul informațional, să vedem ce este Pangea, ce s-a făcut și să avem legătură cu ce a venit atunci. Că prin numele originale care au fost, putem să ne duci să ne conectăm la ea și să vedem ce este tot continentul, singurul pământ. Ce culoare sau forme au și vibrații au bucățile de suflet al Pământului? Diferă de inițiala culoare? Deci părțile masculine au un albastru auriu cu verde. Părțile terestre feminine auriu cu toate culorile verde și
cum este pământul cu totul, când este toată diversitatea de culori, primăvară, toamnă, nisip, plante. Dar nu este, noi le putem construi o formă umană, dar ele nu sunt forme umane, fiindcă nu, matera nu este să manifeste o energie în formă umană, e o energie primitoare de a se a manifesta pe ea toate formele. Ca matrice originală. Este careva diferență dintre dimensiunea bucăților de suflet? Da, dacă mă uit în Matrix, sunt separate artificial și rupte, despărțite pe ea. Dacă mă uit în forma originală, s-au separat în mai multe și apa și printre ele, ca să formeze o diversitate și o circulație, că ea circulă prin cum este formată acum, sunt o energie printre ele, o energie foarte frumoasă care se întrepătrunde. Dar dacă mă uit în Matrix, e destul de rău, e curentat între ele. Și inclusiv energia apei, și inclusiv pământul, și inclusiv sunt părți rupte. Locurile care sunt energetic negative sunt luate din ea. Deci, ca un dezastru. Este careva diferență de manifestare a energiei unei bucăți de suflet asupra unui oraș, în dependență de dimensiunile bucății? Da, da, fiindcă orașele, numele orașului sunt puse artificial, nu este bucata din Mama Terra, este o entitate care a fost adusă artificial. Luate bucata din ea și împărțite în puse în corpuri fizice, puse în aparate, sisteme, ca entitatea asta, oraș, a unei civilizații să se manifeste. Văd că fiecare oraș are denumirea unei entități, Entități. da, aduse de diferite civilizații. Orașele care sunt denumiri vechi sunt entități vechi, aduse de Anunnaki, de draconieni, da, și mai sunt și alte rase care acum nu mai sunt pe Terra. Care Da, este diferența dintre orașele vechi și acele noi care se formează? entitățile respective nu mai sunt întregi, sunt ținute artificial de grid ca să formeze un nod, de aia sunt și dărâmate. Să formeze un nod în grid, ca o amintire, ființele și totul, energia se colecteze pe acolo. Văd că se colectează când se duc în peregrinaje, în astea științifice, totul se colectează prin nod, e ca un nod. Dar entitatea este închisă sau plecată, sfărâmată.
Și în unele care se formează în natura și nu se cunoaște, Mama Terra și-a însușit bucata și formează faună, floră, animale și e ca și cum e înglobată în ea. Ce a fost ca experiență, dar nu mai sunt ele. Și cele noi sunt entități noi, Entități noi. entități noi reformate. Pe informația, văd că sunt culese informație de la ființe cu energia întunericului și se reformează entități noi ca și civilizații, ca și cum se zice, sursa întunericului cu sursa luminii recrează entități, se recrează entități noi, pe Terra, cu tehnologie, cu AI-ul, cu rasele astea care o să formeze o sursă între întuneric și lumină, tot mereu îmi vine imaginea asta. AI-ul, unde colectează toată informația și din întuneric și din lumină să fie creator, să se introducă toată informația, să vadă cum creează, ca să poată să ia energie, să nu mai fie dependenți ori de întuneric, ori de lumină, să aibă sursa lor, să se separe. Care a fost scopul inițial al acestor entități? De a se manifesta. N-au lumină, nu te manifesti. Au venit ei însăși sau au fost plasați? Nu, s-au prins de o formă de energie, de o formă de energie de lumină a unei, așa zis, ba planetă, ba corpuri care sunt ființe și co-creează împreună în momentul când nu mai co-creează și își trag fiecare energiile lor, se dizolvă. Fiecare se duce în lumea lui. Dar se pare că aici Terra este ținută forțat de co-crearea asta, separat de ea, de sferele astea de lumină cu sfera de întuneric. Și oricum, Mama Terra este întotdeauna cu legătură cu sursa, dar ele, astea de lumină, forma portal. Și atât timp cât este întreținut de energie de lumină, portalul este deschis și ele co-creează cu sursa întunericului. Ce programe, ce emoții, sentimente sunt transmise de aceste entități? Păi, formează ca și cum formează în oglindă. Fericirea, tristețea, bucuria, nemulțumirea. Formează în oglindă partea negativă și formează dualitatea. Frica și iubirea, ura și iubirea. Frica este un pic mai sus, ura este deja, merge către întuneric. Când spui ura și iubirea, sunt deja poli, poli la extreme. Văd sursa de lumină și sursa de întuneric. Deci formează în dualitate. Fiecare și are oglinda, fiecare parte de lumină și are oglinda în întuneric. Cum diferă energia unei țări de cea a unui oraș din această țară?
Entitatea mare este țara. Entitatea Și mamă, mare, da, este țara. Și restul sunt din același entitate, adică aceleași entități din aceleași rasă, civilizație, tip. mai mici, da, tip. De aia s-au și pus entitățile mai mari să-și creeze, să aibă entitățile mai mici, să-și creeze o entitate mai mică, să-și creeze un nuclee, adică o entitate. Că nucleul ăsta îl văd tot ca o entitate, orașele și zonele. Și sunt și a energia din bucățile astea lipsă de mama Terra sau care sunt prinse. Ele nu pot trăi diferit. Și prin sistemele care le-au format lor, le-au format ei. Este careva legătură dintre bucățile de suflet ale pământului și animalele străvechi? Ele sunt ținute între două lumi. Că ele au fost animale străvechi care au fost cu mama Terra originale, sunt formate din energia feminică, adică din pământul mamei Terra, imense, și eu văd forma lor împământenită cu ADN-ul, adică formată din materialul terei și cu ADN-ul lor ținut artificial și cu ele se lucrează, prin ele se lucrează din multe formele astea. Și pe ele au format pe formele astea mari din civilizația de asta materială, cum se zice, din minerale. Nu e civilizația de cristal, e o altă civilizație, că e din materiale pietrificate, nu sunt cristale. Este ADN-ul lor, este energia mamei Terra. Acolo nu este bucată de suflet și este introdusă o bază, sub ele sunt introduse bazele astea de bazele lor, ale tuturor entităților pe Terra, că sunt și astea mari marine, antice și terestre sunt. Că sunt și sub ape și văd ca o formă de animal. Și văd și cochilii, văd și dragoni, văd și de-astea, moluște de-astea mari, sub ape, pietrificate și ținute acolo, ca și cupole. Și civilizațiile de apă sunt sub ape și civilizațiile de terestre sunt pe uscat, care țin matrixul ăsta. Bine, Da, Elena, da. în spațiul nostru interior
se află Shambhala sau Nu mai este în spațiul nostru care am ieșit din Matrix, nu mai este Shambhala. Shambhala ceea ce corespunde energetic. nu mai corespunde că nu mai avem părți acolo. Noi ne ducem ca la ceva separat. De numai celor care sunt legați prin karmă și și cu părțile care nu și le-au scos sunt legați de Shambhala. Cum Noi ne ducem și ne uităm acolo. Da, privește la trei, ia o persoană concretă, da. vezi, în spațiul interior se află așa numită Shambhala. 1, 2, 3. Păi da, că bucata lui de lumină este spusă în, uh, în a întreține orașul ăsta artificial Shambhala și în interiorul lui văd prin părți unii au un organ în picioare, dar eu văd aici la o singură persoană, ființă, are de lângă inimă luat și pusă chiar în centru, acolo în camera unde se ține corpul ăsta întotdeauna când vine o entitate. Și de aia de multe ori de aia se leagă de Shambhala. Sunt părți ale lor care și o văd ca o lumină, dar de fapt e lumina lui acolo. Și zice că e de vibrație înaltă, dar de fapt e partea lui de acolo. Și el participă, e bărbat, văd, participă efectiv la menținerea, și a zis structurii oraș, că îl văd și în pământ și în aer, așa, de, de a menține, de a menține portalul ăsta negru, de a merge în soarele negru, în, în sursa creatoare de întuneric. Cum arată fluxul de energie care pleacă din Shambhala acestei persoane către Shambhala? Păi, e o informație neconștientizată și o vede ca o lumină și pleacă. Cum îți face o cruce și desface centrul energetic și pleacă energie de lumină și transformată și menținută structura șambalei. Este undeva în interiorul lui și o poartă către soarele negru? Păi, este că este o energie plecată și din el. Menține portalul. Și pleacă informație, știi ce pleacă? Informație de lângă inimă. Văd din fiecare celulă și parte, din partea asta de lumină, are toată informația experiențelor lui, în micro. Și atunci îi trag și informația asta. Și o manifestă făcând structuri în dimensiunea asta. Nu-și dă seama, fiindcă este limitată în corpul fizic și partea asta din ce este în Shambhala e legată la informația corpului fizic, adică nu e conștientă de sine. Conștiința care are corpul fizic o are și ea. Ce se vede prin această poartă interioară? Ce se Nu se vede nimic, e întuneric. Adică merge energie de lumină și informație care se manifestă întunericul acolo la el. Dar dacă mă uit atent să disting formele și astea, adică să desfac întunericul, să percep, deci ca fizic este ca un soare negru. Portalul se vede deasupra ca un soare negru. Când mergi prin el și
Adică nu mă duc prin el, că energia grea. Cer informația și să-mi vină imaginea ca într-un televizor, văd că merge lumina și acolo sunt forme de manifestare în întuneric și acolo merg și bucăți de lumină și se manifestă întunericul și merge energie și către soarele negru, către sursa întunericului, antiunivers. Și e ca o energie care se acumulează de întuneric și cu cât are mai multă energie de asta care curge din lumină, cu atâta manifestă și strânge informația din manifestării din lumină și acumulează informație. Și o transformă, bine tradus să înțelegem, ca o energie mentală, adică unde avem cei care au mentalul cu multă informație. E ca o energie mentală și mentalul e electric și o adună în ea și transformată în întunericul ăsta. Deci în fizic nu întâlnești un așa întuneric, nici negru. Nu este așa de negru. De ce se numește poarta zeilor? Păi Ce fel de sunt, zei? păi, sunt zei, nu sunt creatori, că sunt ei. Sunt ei. De aia sunt energii manifestate din întuneric. Nu sunt creatori. Ei au acumulat informația din lumină toată, au nevoie de energie să manifeste și să acapareze lumină. Și văd ca o gură deschisă a unei reptile mari, așa mi-arată imaginea, să o traduc, care strânge tot și care înghite și strânge tot, să facă mai mare. Așa mi este. Există careva legătură între antiunivers și umbra lui interioară? Păi umbra lui interioară este aici, până în dimensiunea 3, fiindcă este mai deschisă, că e manifestarea lui în dimensiunile astea unde se cocrează cu ea. Unde se cocrează în universul care se cocrează cu ea. Că acolo ea și-a extins și-a dat prelumină de a se manifesta partea ei de întuneric. Și de aia e umbră. Că umbra de lumină, de întuneric e umbra de lumină. Co-creat cu lumina. Toate în oglindă. Și ca o umbră. Cum se reflectă energia vril în oglinda dintre univers și antiunivers în această persoană? Energia feminină. Dar mai văd o chestie acum înțeleg un aspect. Univers și antiunivers. Sursa noastră creatoare este feminină. Sursa soarelui negru este masculină. Sunt ca două aspecte. Masculin și feminin. Și ca să se manifeste electric, a tras energie feminină. Și este combinația dintre ele. Și în energia în lumină
așa zis energia Avril, că de aia sunt femei masculine, cum s-ar zice, femei puternice, masculine, creatoare. Puternice manifestă tehnologia, manifestă zeitățile, manifestă astea, câmpurile astea care formează bombele astea, toate, plasmatice, atomice, toate, fiindcă este o combinație între energiile feminină și întuneric. Și în partea negativă văd entitățile astea transformate uh, în, în energii feminine, cu toate sistemele lor de întuneric. Deci văd ce mi-a venit în față ca imagine, draconienii, cum sunt ei, energii masculine și de întuneric. Aici, în partea negativă, nu sunt cu astea războinice și cu platoșele acolo, nu sunt, fiindcă nu se pot manifesta, dar au tras energia feminină și e ca un draconian transformat în femeie. E aspectul feminin, se divide în două aspecte, masculin și feminin, și formează o civilizație. Altfel, ei sunt numai prin formarea sursei de întuneric, sunt forme, le transformă în niște forme masculine de întuneric și așteaptă partea de lumină, energia feminină, să o să o dividă. Să o dividă. Și aici văd că s-au transformat în două forme, masculin și feminin, prin energia luminii. Dar în momentul când nu mai este energia luminii, se retransformă din nou ce a fost nemanifestată ca un întuneric și o formă de draconian. Eu văd forma ancestrală mult mai cu țep mari, cu cap mare, cu niște șiante. E o formă ancestrală, diferită, un pic. Se retransformă din nou la forma ancestrală. Pe când acum sunt formele astea care le știm noi de draconieni și feminini și masculini. Și aici au, au conlucrat suflete și din dimensiunea 6 și au fost corupte, nu neapărat corupte, au vrut să manifeste întuneric. Bine, Elena, te conectezi la 3 cu sufletul pământului. 1, Da, 2, 3. deja e altă energie sau ușor acord. E o energie caldă, frumoasă, liniștitoare, blândă. Care este primul mesaj al sufletului pământului pentru noi? Ne lasă să ne manifestăm cum vrem noi. Dar zice că a venit timpul să ne pregătim, să ne încheiem experiențele. Fiindcă a venit timpul și informațional și energetic să, să-și, să-și facă experiența pentru care a venit să-și o facă. Ne lasă frumos să ne terminăm. Vorbește despre suflete. Și ne roagă frumos
să devenim conștienți și să și dăm informația, că de la ea vine informația asta foarte mult. Și din sursă, dar de la ea, ea ne-a dat impulsurile. Să nu neapărat impulsurile, să ne terminăm experiențele. Că s-a terminat timpul ăsta și timpul de acceptare care l-a acceptat. Că vorbește cu noi fiindcă nu suntem aceeași lumină. Nu vorbește de întuneric, care întuneric oricum se retrage. Nu mai are ce face dacă nu e legat. Și a doua informație. Că mai este o informație. Ai mai zis ceva? Mai simt că mi-e informație. E ca o sferă de lumină. Repetă informația. Repetă întrebarea. Care este primul mesaj pentru noi al sufletului Pământului? Și da, și e timpul să-mi iau toate bucățile. Asta am vrut. Ai citit Da, e timpul gândul da, e timpul să mi le pun la locul meu, toate bucățile. ce simte Pământul în legătură cu bucățile sale de suflet. Păi, nu mai simte bine că e așa terminată învoiala. Și nici nu vrea să agreseze, că e conștientă deci fiind partea asta mare și e mare de suflet, e imensă, e conștientă că nu poate, nu face, nu poate face schimbări foarte mari, că e într-un sistem, nu un sistem fix, e un sistem cu conlucrare, cu planete, cu sori, cu tot ce este mare, pe care se manifestă, se manifestă creații. Și nu poate face dezastre mari, fiindcă ea se poate aduna, dar nu poate schimba, dezechilibra un întreg univers. Și atunci, puțin câte puțin, ne dă impulsuri. Impulsuri ne forțează conștientizarea să facem ceva. Aceste entități care stau pe cățile de suflet a Pământului parazitează sufletul? Cum să nu? Le parazitează foarte tare. Îi parazitează pe ea, în primul rând. Și bucata aia mare și bucățile mici de suflet, care sunt împărțite. Că fiecare ce simte sufletul respectiv care e într-un corp sau e într-o mașinărie, simte și ea. Cu ce entitate a cărei bucăți de suflet putem să ne legăm? În ce sens să ne legăm că putem? Putem ține un dialog, un mic dialog. Păi, în primul rând putem să ținem dialog cu mama și mama Terra sau entitate din afară. Entitate care deține o bucată din sufletul Pământului. Păi sunt cu oricare dintre ele. Că sunt draconieni, reptilieni, țin bucăți. Din ele sunt și Zeta, sunt și aviarii, sunt și mari albi, sunt și ăștia mantid,
Rasamanti 2 Entitatea, zile. e o entitatea care stăpânește bucata Europei. Te conectezi la 3, 1, 2, Aici a 3, fost Anunnaki. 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 Anunnaki, dar care e bucată din Zeus, care a lucrat cu ea Ce și a creat și-a deschis. Văd, eu am o imagine în față, cum e deschis portalul și din o bucată din suflet din Zeus. Zeus a intrat în interiorul portalului negru și co-creează cu ea și merge către, mănâncă energie. Și asta e civilizația Anunnakilor, Adeneu, din Zeus cu draconieni. Și intră Anunnaki. Merg la conștiința asta de Anunnaki, nu mai departe, că este partea de întuneric și partea de lumină până la Zeus. întreabă această conștiință? Ce își dorește cu adevărat? Care este scopul? Păi scopul este manifestarea. Dacă plec de aici, dacă aici îmi vin zei Anunnaki, care au mai multe forme. Dacă plecăm de aici, ce facem? Că nu prea mai, unde avem voie, nu mai sunt planete sunt nave. Noi ce facem? Nu mai sunt planete care să ofere energie, Da, să ofere energia lor. energia noastră, nu a lor. Să Energie le pentru ofere, ei. da, ofere energia planetei cu a noastră ca o simbioză. Nu mai există așa ceva și ei ce fac? Vor fi tot călători prin univers să fie prădători, dar face nici prădători, nu mai merge. Că Pot nu mai pot cuprinde surse de astea de lumină ca o civilizație mare să văd cum vine uh, navele lor ca și planetă și astea și văd surse de astea de lumină mai mici care nu mai au protecție și ele explodează. Deci s-a format ca un sistem de autoprotecție și face ce vrei. Ce vrei să e, pățim? Da, poate e fi, poate fi parazitarea o metodă de evoluție? evoluție într-un sistem. Nu evoluție neapărat în credere. E ca o experimentare a unei surse de lumină, a unei ființe și se mărește ea ca lumină când începe când își adună informația și pleacă să devină creator. Este dispusă să părăsească locul pe care îl ocupă? Um, Energia de zei ăștia de Anunnaki nu prea sunt dispuși, dar sunt forțați. Sunt forțați că se retrage energia și mama Terra nu le dă, le-a spus că timpul lor se duce. Face, da, da, noi avem părțile astea, da, de suflet, da, dar ele vor pleca. Și vă duceți în lume, îi spune, vă separați și de lumină și de întuneric, că Zeus nu mai văd ca particele de lumină din Zeus care se duc în sursă. Nu se mai duc în el. Mhm. Cum am putea facilita noi o mutare pașnică acestei entități? Păi,
o Stabilim un dialog. Chemăm sufletul mamei Terra, entitatea respectivă și mai sunt animalele astea ancestrale. Văd bucățile astea mari care sunt ținute artificial și vorbite cu ele, că asta e și cu ele. Văd că se produce ca un... Să o explic imaginea. Mama Terra își dizolvă ADN-ul, deci ADN-ul ființei respective se ridică în sus în momentul când se face separarea. Se ridică în sus și noi întrebăm unde vrei să te duci, în forma ta, unde te-ai creat sau în sursă. Cele care sunt extrase în sursă, ADN-ul se duce în sursă și este reformatat. Cele care nu sunt duse către sursa care s-au format. Și văd că sunt universuri paralele și universuri de întuneric. Ăstea văd, dragonii merg în, în universuri nu de întuneric, ca paralele așa. Uh, Părțile astea formate mare merg în lumină toate. Așa și se retransformă pe matricea originală a Terei și nu mai au amprentă de legătură entitățile și ele sunt formate. Inclusiv partea asta de inimă, cum s-ar zice, văd aici așa în bală, e ca o parte de inima mamei Terra, așa zis inimă. În momentul când bucata asta de suflet, și sunt multe suflete, ca pilonii, întrege, mă uit la toată imaginea, așa în balei, sunt susținută din bucățile ei. Ea și le trage și se le pune pe Terra și ca și cum se închide. Se închide și portalul ăsta se trage iese în afară. Se trage și se duce către sursa lor de întuneric. este nevoie de a face un canal de legătură dintre sufletul Pământului și aceste entități. Uh, da, ca să le întrebe, să le spună că nu mai sunt ținute, Mm, închid bula asta mm. temporală și energetică care sunt închise în Terra și sunt și deasupra și din interior și să spună ce vor să facă, unde vor să se ducă. Bine, Elena, la 3 efectuăm canale de legătură dintre sufletul Pământului și aceste entități. 1, 2, 3. Da, sunt foarte multe, sunt 13.400.000 de entități rămase încrustate în materialul terei. Le-a spus ce vor să facă, le-a spus că e timpul lor, s-a terminat aici. Dacă vor să vină, mai spune ceva, dacă vor să vină ca manifestare de lumină, se duc în sursă și se retransformă și revin și se duc multe dintre ele. Și mai sunt care s-au dus în universul, dar foarte puține, văd. Inclusiv se duc forme întregi de dragoni, forme întregi de cochilii din astea, forme întregi de
inclusiv de ăștia dinozauri, păsăroi din ăștia mari de cristal, pleacă din piatră, din pietre, pleacă în sus și se retransformă, se reașează. Sufletele, bucățile de suflet sunt adunate din structurile astea formate de ei și reașezate cum ți-aduci când iai o bucată de material de țesut, știi, lipsă și deformat, când se așează acolo Bine a matricea fost, originală se reformează. bine a fost extras, da, rupt. Da, da, Cum se simte pământul când o bucată de suflet își ia locul. se reîntregește. E ca un echilibru, se simte echilibrată și mulțumită. E ca se explică în sentimente omenești ca o lăcrimează de fericire. Unde trebuie dusă o bucată de suflet pentru a fi reintegrată Fie perfect? știe, fie știe în locul de unde a fost ruptă, Procesul de reintegrare în locul care a fost, e ca și cum și-l pune în locul și le reîncarcă de lumină și o curăță și se duce natural în locul care este punctul ăla negru al ei lipsă. Foarte frumos. este careva ritual sau un proces intern de integrare. Nu este un ritual. La nivelul ăsta nu sunt ritualuri. La nivelul ăsta sunt procese ca un proces natural de refacere a matricei și ce este ea, matrice originală și ființă. Au fost toate entitățile informate? Sunt informate de mult, numai că nu vor că ele își dispar. Informația asta a venit de mult și de la început era informație. Chiar atunci când au sosit, știau. Da, da. Fiecare vrea să se manifeste într-un fel, dar în momentul când ești pe teritoriul al cuiva, ai un timp limitat și va trebui să-ți iei bagajele și să te duci. Că nu este teritoriul tău. Da, foarte frumos. Imaginea originală. Cum arată pământul în percepția ta acum, cu mai Cum o multe văd că bucăți de suflet e, reîntors? da, e întregită în totalitate. O văd că nu și întregește un singur continent. Rămâne așa mișcându-se ca o energie. Energia electrică s-a dus și e ca un grid de ăsta de lumină, știi cum e formată stupul, știi, unde e ceara aia. Deci sunt formele hexoidale. Cum e, cum formează albinele ceara. Deci așa sunt și sunt de lumină. Faguri, Faguri, ca un faguri, așa, nu-mi venea cuvântul în imagine. Ca un fagure de lumină peste tot și dă energie foarte multă și e ca o energie de lumină cu toate culorile, fiindcă înglobează toate culorile pentru că ce văd steluțele astea de lumină care coboară să-și manifeste, găsesc în Mama Terra și în gridul ăsta fagure, găsesc energia, se prind într-o capsulă de fagure
și își dezvoltă toată informația. Are totul. Și văd ca o zânuță de lumină foarte frumoasă. Văd ca o plantă. Plantele sunt mult mai colorate, mult mai frumoase, au matricea lor originală. Deci au în fagurile astea, creează și co-creează, au spațiul lor. Foarte frumos. Nu pot să descriu imaginea, e complexă în cuvinte. Mhm. E complexă și copaci, așa. Copacii mari și tot ce sunt mai mult, pe mai multe destea de fagure, capsule de fagure. Că au destea de rădăcini. Da. Bun, Elena, cum se deconectează și dispare sistemul electric artificial Hartmann din câmpurile noastre? Când s-a deconectat fiecare, deci când ființele care experimentează aici se deconectează de întuneric și pleacă. Și când toate bucățile lui Mamei Terra nu mai lucrează cu întunericul, sunt trase de Mama Terra. Prin dialogul ăsta și le spune clar. Deci unele dezastre sunt, așa zis, ca dezastre, dar sunt dezastre pentru entități că li se strică și se dezmembrează nave și structurile lor. Dacă nu au vrut să le desfacă la timp și atunci se destructurează. Și se destructurează, se reformatează și se regenerează. Își pune bucata, Mama Terra își pune bucata acolo și o aduce în forma ei de lumină. Și material fizic, ca pământ, ca apă. Ce se întâmplă cu tehnologia și inteligența artificială dată de acest sistem se prăbușește? Nu, se separă, nu mai există așa ceva. Nici în cele mai frumoase vise mi-a venit să spun. Nu va exista așa ceva. Este matricea ei de originală de lumină, în primul rând că este o ființă complexă în ansamblul ei Terra. Și este fagurile de lumină, fagure, tip fagure, ca să se manifeste formele astea care vin pe Terra, originale, ca scântei de lumină. Îmi vin în forma de fagure. Nu va mai exista. Există, dar se pleacă de aici, din universul ăsta. Atâta timp când vor conlucra, când va conlucra partea de lumină și nu vorbesc sursa. Părțile din sursă care lucrează cu întunericul și formează AI-ul. Când nu va mai lucra, se va separa totul. Se va distruge. Dar cum se reactivează și se aprinde sistemul original de lumină al Pământului? În momentul când se vor, aduce toate bucățile din Mama Terra când se aduc. Se aduc, se reîntrege, se repun toate pe tapet, se pun și atunci se conectează între ele toate. Și fac fagurile astea de lumină și în apă și pe uscat. A, Atunci, unde se
păstrează sau au fost păstrate plantele și copaci originale de pe Terra. Deci, hibridarea s-a făcut cu 3, sunt bucăți din ele, dar matricele originale sunt în marginea sursei. Când se formează ceva să le primească, să manifeste, pleacă din matrice, cum avem noi. Avem noi, cum suntem bucată dintr-un un sine plecat din sursă, așa au ele lângă sursă matricile lor originale. Și când se va reface matricea originală a Tela, ele vor veni toate. Sunt foarte multe. Deci acolo noi suntem plecați ca sursă, ele sunt plecate așa și au forma lor așa lângă sursă și pleacă prin sinele lor în diferite manifestări prin tot universul, că sunt și ca forme de lumină și ca forme materiale de culori, cum sunt în dimensiunea asta a treia, a patra, ca formă materie, colorată, luminoasă, emană mirosuri, vibrație, stare, senzație. Așa sunt și pe sor sunt, dar sunt formele numai de lumină. Avem senzația din dimensiunea asta de lumină, dar dacă merg în soare, tot așa sunt, dar cu foarte multă lumină și emanație de energie. Cum coboară aceste forme, Sunt atrase, sunt atrase. sunt atrase de informație. Sunt atrase, da, de informație. Deci când primesc, primesc ca o informație, se duc în locul respectiv și se formează ca o, o, undă, o undă, așa zic, ca o undă și merg în direcția respectivă. Elena, care este senzația de a simți Pământul funcționând pe sistemul său original? Când mergi într-o vacanță de vis și ai toate părțile astea, părțile bune de relaxare, de iubire, de a vedea, deci să s-a amplificate toate simțurile, palpabil, vizual, auditiv, uh, gustul, mirosul. Deci e ceva la maxim. Ca într-un paradis, că de fapt paradis este. Paradisul Terei. Paradisul ei, ea este. Și stai, vii ca ființă, stai în mijloc. Privești, îți încarci toate, toate baterile pe toate simțurile și ca o formă de încărcare. Ele conlucrează toate. Și când te-ai bucurat și te-ai încărcat și ai văzut toate lucrurile astea, pleci. Dar rămâi cu informația asta foarte, foarte frumos. Copleșitoare în expansiunea simțurilor toate. Este copleșitoare ca o fericire expandată. Eu vorbesc la ceea ce trăim acum, comparație cu ce ești acolo. În timpul care o să venim toți și o să o vedem, să o vizităm. Că mă văd venind și este copleșitoare.
toată atingerea și experiența. La ce mă uit? În fizic, cu lacrimile, că e ca o purificare. Elena, cum a fost conectat sau este conectat sistemul nostru nervos la sistemul Hartmann al Pământului? În ceea ce a făcut Zeus, imaginea care o am, dimensiunea 7 când s-a secționat, s-a pus un sistem pe coloana vertebrală de adaptare, prin chakre și prin asta. Și noi, care am venit ca suflete, am luat matricea corpului ăstuia și prin sistemul nervos. Deci la sistemul magnetic de lumină s-a pus sistemul tipic electric, ca o informație, prin chakre. Asta e o altă informație mai complexă. Dar prin asta a făcut. Și noi am luat matricial, am luat corpurile respective, indiferent în ce civilizație, prin ce civilizații ne-am dus umanoide, care am experimentat pe sistemul ăsta. Sistemul Că sunt și umanoizi Mhm. care sunt separați de sistemul ăsta. Da. Cum interacționează sistemul endocrin cu acest sistem planetar? Păi sistemul nervos a fost pus pe coloana stativ șarpe, care este electric, și sistemul endocrin e pus pe, e ca o bilă pusă din sistem electric, pusă pe o sferă de lumină, care colaborează cu corp. Și atunci este controlat prin sistemul nervos, este controlată sistemul endocrin. Că sunt de fapt niște minerale, dar luminoase, care fac niște funcții, care lucrează direct cu sufletul, cu partea asta de lumină de aici. Care este modul de a descărca Păi, energie? păi, ulterior au pus softul mentalului cu programe și dirigează sistemul. Este invers, dirija sistemul electric pe anumite unde din afară, dau anumite gânduri și stări și atunci curentează sistemul endocrin și îl duc, adică, cum să explic, îl fac ce vor ei. Că aici e conectat sistemul karmic și sistemul, totul este în cu sistemul electric, gridul, Harman. Și la picioarele, că de-aia descărcarea este prin picioare. Sunt senzorii care se atinge în reflexoterapie și în astea. Prin asta îi descarcă pe sistemul electric. Și prin mâini. Prin tot, dar prin mâini. Iarăși prin ceea ce fac. Dacă nu pot de la picioare, că este o anumită, se formează din protecție, ca o protecție, o fac prin mâini. Adică nu poți, când mergi, atunci te pun să atingi materiale conductoare și o fac prin mâini. Și de-aia apare curent, multe ființe se curentează, că se formează ca o energie statică. Și în loc să o folosești tu, să tot creezi, să formezi energie, să-ți încarci sistemul endocrin, sistemul magnetic, uh, o descarci la ei. Dar ce entitate Nu, este acum sunt toți. Deci toți? toți. Deci nu mai e o entitate sau toți.
toate entitățile. Eu mă refer numai la aici, sunt și mai sus, dar aia ține, e o altă, e mult mai complexă. Dacă intru în sistemul ăla, mai vorbim 10 ore. Că eu vorbesc ce văd aici pe Terra. Toți sunt internet. Au format ca o, cum se zice, confederația asta, nu federația, confederația asta între ei, numai între entități. E confederație, așa zis galactică. Cum este conectat sistemul Tesla la această dinamică energetică? Păi, de la început a fost proiectat și părțile lui în toate a fost interconectat la energia Avril. Ciuperca asta care o văd, s-au format mai multe ciuperci. De fapt, s-a întărit Mhm. sistemul prin el. Că văd pe statele mari, ciuperci mari și mai văd în anumite puncte înalte de pe munte. Și din ele, din ciupercile astea se propagă undelele cum le zice, anumite frecvențe pe unde mentale, să dea comportamente și să formeze virus în corpi. Că sunt anumite frecvențe mentale care formează și virus și dau anumite gânduri sau dureri corporale și activează anumite gene hibrid din corp pe formarea noului om. Ei își merg pe proiectul lor, nu țin cont de ce spune Mama Terra. Dar nici Mama Terra își urmărește planul ei ușor, ușor cu ființele și să-și retragă. N-au nicio treabă, nu interesează ce spune. Ce se face, ei să-și întregească planul. Și e de fapt o frică de dispariție. Da, Ce decizii personală pot lua oamenii pentru a-și proteja energia de această descărcare? desfacerea de contracte cu ei și să nu le mai dea voie. Contractele karmice, ieșirea din înțelegerea cu ei, prin toate formele. Închiderea liniilor, luarea părților care lucrează cu el, desfacerea, destructurarea părților negative care s-a format din ființa respectivă, ce lucrează cu ei. Deci e totuși un sistem întreg de destructurat, de conștientizat. Sau pur și simplu când pleacă din corp, să fie atât de conștiente în corp, să-și tragă totul. Când pleacă sus către sinele lor înalte sau în sursă unde vor să plece către civilizațiile în care au venit, că unii pleacă în diferite locuri, fiecare își alege, ființă își alege unde pleacă. Așa, ia totul. Și ce rămâne ca rezidu, îl deschid portal către sursă și restructurează. Se reformatează acolo informația. Dar ce instrumente interior avem pentru Intenția. deconecta de la Intenția puternică. credința puternică? Și conștientizarea și hotărârea. Adică în momentul când ești hotărât și ai o intenție puternică și nu mai ai frici și nu mai rulezi pe nicio energie din minus, atunci nu mai poți și nu mai ai părți în minus. Nimic nu mai poți să mai... Știu că nu te mai pot păcăli, fiindcă tu ai lucrat cu ele într-un timp și le știi instrumentele de manevră și nici nu mai încearcă, fiindcă le e frică lor atunci că tu ești mai conștient decât ele și intri cu toată sfera și le distrugi lor sistemele.
Dar mai încearcă. Încearcă prin tot felul de tertipuri în corpul omenesc. Elena, care este ultimul mesaj al Pământului, a sufletului său pentru noi acum? Totul este și va fi bine. Adică vorbește cu sufletele, nu cu mințile umane. E timpul ca eu să fiu ce a trebuit să fiu. Și voi când veniți aici, să veniți la altceva. Adică lucrează prin imagini. Eu traduc imaginile la nivel de suflet. Și e timpul să conștientizați, să vă rupeți sau să faceți ce vreți voi. Dar ea le arată la toate sufletele, indiferent ce aleg să fac, ce aleg fiecare să facă. Bine, la 3 te deconectezi. Suntem aici acum. 1, 2, 3. Formezi la 3 o sferă din vibrația absolutului. 1, 2, 3. Informezi această sferă cu toate rezultatele din această sesiune de investigație. Da, La 3, 1, 2, 3. Și la 3 o expediezi către toți cei care sunt pe Terra, pe Pământ. da, 1, 2, 3. da. Se duc inclusiv cele care sunt în afară de Terra și lucrează în Matrix Terra, unde sunt închise în sistem și sunt aduse în corpuri pe Terra. Inclusiv s-a adus acolo și inclusiv cu mama Terra a adus informația asta, că știa că venim și facem asta. Elena, acum am ajuns la finele sesiunii. La 3 ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și acum deschid un flux energetic din absolut care elimină toate rezidurile informaționale străine din câmpurile noastre și ne energetizează la maxim. 1, 2, 3. Acum pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Așa. Număr de la 1 la 5, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 1. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 2. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 4. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 5. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și vitalitate, reîncărcată de posibilități. Elena, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezența și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Elenei.
ale cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine!